Salut, Marius! Chiar mă gândeam acum că am un plover verde la fel cum erau culorile echipei pentru care ai jucat, Sporting Lisabona. Este și culoarea la Provincia, adică lucruri la superlativ. Iar faptul că ai fost mentorul lui Cristiano Ronaldo, care este un om extrem de serios, la fel ca și tine, căci antrenorul Ladislau Biononi nu te-a pus degeaba, sau nu l-a pus degeaba în cameră cu tine. Cât de important a fost în cariera ta alimentația sănătoasă pe care ai urmat-o? A fost foarte importantă, mai ales că eu am avut norocul tatălui meu, care a fost sportiv, iar mama gătea pentru sportiv. Când eram mic nu-mi dădeam seama și cât de mult contează. Dar ajungând la Sportul Lisabona, mai ales că am menționat-o mai devreme, aveam o oră cu doctorul și cu nutriționistul echipei și ne explica de fiecare aliment în parte. Pentru că noi în România, sincer, nu puneam preț mare pe aceste lucruri. Dar pentru a performa la cel mai înalt nivel, ai nevoie de produse de calitate superioară. Când venea vorba de carne de pui, ce vă spunea nutriționistul? În primul rând, conține proteine. Este foarte bun pentru creșterea și refacerea mușchilor, pentru că noi în antrenamentul fizic pe care îl avem zi de zi, mușchiul se deteriorează, iar pentru țesuturile musculare este o proteină esențială pentru refacerea mușchiului. Marius, a fost vreodată un moment în care ai simțit că nu te-ai alimentat corect și te-a afectat în jocul tău? Da, clar. În ziua meciului am făcut greșeala de a mânca un aliment care este contraindicat, și anume carne de vită, în loc să mănânc pui, pentru că acesta este recomandat de toți medicii și nutriționiștii, pentru că știm foarte bine că carnea de vită se digeră mult mai greu versus carnea de pui și atunci am avut probleme în a evolua la capacitatea maximă. Foarte interesant și de punctat. Loturile naționale de tineret și nu numai la echipa națională mănâncă sănătos, se hrănesc sănătos. La echipa națională trebuie să performezi la cel mai înalt nivel și întâlnești formații de cel mai înalt nivel și atunci și alimentația trebuie să fie la fel. Ne bucurăm să auzim asta, hai să ne bucurăm și de masă. Sunt Marius Nicolae. La Provincia crește campioni. Copii, alegeți să mâncați sănătos. Alegeți produse sănătoase.